Salutare toată lumea, nu este Felix și bine v-am regăsit la Brawl Stars. Nu s-a apăsat butonul de like pentru mai multe episoade de acest gen, sau nici noi la 2-3000 de cocolike-uri. Și ia uitați astăzi ce am găsit în shop. Ofertă specială cu Leon și cu nou schimb Sharon, pe care o să-l cumpărăm instant, deoarece chiar îl avem nevoie de Leon. Nu-l aveam, acum avem toți legendarii și avem și un super skin de la Leon. Cred că este primul skin pe care Leon îl are, ceea ce este incredibil. Haideți să luăm și asta așa și să ne jucăm cu Leon. Să ne jucăm cu primul nostru legendar cu skin. Ah, oh, nu stai, mai l-avem pe Genie. Am și uitat de asta. Mai ne trebuie pe Genie. Hai să jucăm cu skin-ul. Super, super fine. Și haideți să-l încercăm pe Leon. După aceea vom mai deschide câteva cutii. Să vedem cum ne descurcăm cu Leon. Iar după aceea să mai deschidem câteva cutii. Mi se pare că Leon este... Mi se pare că Leon are pentru prima dată un skin. Nu cred că am mai avut skin până acum, deci nu l-am mai avut pe Leon, ca să știu. Ia să încercăm să-l terminăm pe Genie. Super! Mi se pare că damage-ul Leon este foarte bun, chiar dacă l-avem la nivelul 1. Tot mi s-a părut că damage-ul este aproape la același nivel pe care l-are și Obit, dacă nu la fel. Și plus că e puțin mai versatil și mult, mult mai rapid. Îmi place foarte mult skin-ul ăsta. Avem deja 4 bucățele. Ok, 4 energii, să vedem ce mai putem să facem. Trebuie să fim puțin safe, că toată lumea joacă bine. Totuși avem 9000 de trofee, să nu uităm. Ok. Ne putem face invizibile în caz de trebuie să fugim. Chiar o să vreau să... Opa. Perfect. Hai să plecăm. Chiar aș vrea să-i folosesc ultimata la un moment dat, dar poate dacă găsesc pe cineva... Opa. Opa. Ia să încercăm dacă putem să-l hărțuim pe ăsta. Ok. Mai sunt 7. Tare mult aș vrea să câștig, să ies pe primul loc. Eu de obicei când mă joc stau foarte mult aici în tufișuri și las pe moară între ei. Este și un avantaj și un dezavantaj. Avantajul este că ai șansă să câștigi ceva. Dar dezavantajul este că este posibil ca alții să crească foarte mult cu în energie. A, nu, am folosit ultima dată din greșeală, am apăsat buton. Perfect, acum. Dă-i să-l... Mi-am folosit ultima dată degeaba. E foarte greu când joci de pe telefon uneori, că este foarte mic. Să vedem aici ce putem să facem. Ok, ok, dăm puțin damage. Oare pot să o bat pe pecioară? Nu știu, să vedem. Mai bine plec de aici. De fapt, ia asta totuși. Mâncar și o superu. Mai suntem 5, ok. Perfect, opa. Nu prea aș vrea să mă bat cu 8-bit. 8-bit e destul de puternic. Ia să vedem ce putem să facem. Hai că am reușit să ajung pe locul întâi. Am jucat destul de safe, dar mă bucur că am făcut asta. Îmi place foarte mult să joc cu Leon. Mi se pare fain, dar vreau să-l mai creștem așa puțin, să vedem acum ce putem să facem. Vreau să deschidem niște cutii, dar înainte să deschidem cutii, hai să deschidem un mega box. Avem și noi un mega box. Poate avem nevoie să ne pice un star power. Ar fi super. Haide, dă-i star power. Ah, nu ne-a picat nimic. Mortis, ok. Leon. După cum vedem aici la brawlerii noștri pe care avem, majoritatea sunt maxați. Pur și simplu ne trebuie doar aur, ne trebuie doar monede și putem să-i maxăm pe majoritatea. Vreau să mai deschid câteva cutii în speranța că o să ne pice vreun star power. Aș cam avea nevoie de un star power și având în vedere că l-avem pe Leon și l-avem pe Charleon, orice ne pică la Leon o să încercăm să-l creștem. Deoarece este un brawl legendar și mie chiar îmi place. Ok, a picat ceva la Leon, ia să vedem. Putem să-l creștem. Da, ne va ajuta mai mult. Iar să vedem din 42, să deschidem câteva. Să deschidem vreo 10 bucăți, să vedem, poate avem noroc să ne pice vreun star power. Avem nevoie de star power la foarte mulți. De foarte mulți avem nevoie de star power, ia să vedem. După cum văd aici, avem nevoie la Shelly, avem nevoie la El Primo, avem nevoie la Poco de încă una. Și mi se pare că și aici, la Tara, chiar aș vrea Tara, să ne jucăm cu Tara. Să mai deschidem câteva. În speranța că o să ne pice un star power. Mie mi se pare că star power-urile uneori ai noroc la ele și pică una după alta. Alteori pur și simplu stai o grămadă. Dar astăzi vom încerca să ne jucăm mai mult cu Leon, deoarece avem skin-ul și care arată foarte fain. Se mai pică o dată la Leon și cred că putem să-l mai upgradăm puțin. Tic, perfect. Eu cu Tic nu prea mă joc. Nu prea pot să zic că e un brawl care mă place să mă joc cu el. Dar e bine să-l avem și pe el maxat. Mai deschidem câteva cutii, să mai ne pice ceva la Leon. Haide.
Pică mult la obit. Și la ceilalți legendari pe care avem. Ok. Deschidem până la 20 de cutii și după aceea mai facem un joc. Crow. Nu am apucat încă să mă joc cu ceilalți legendari, dar sigur o să ne placă. 20 de cutii, să vedem, putem să mai maxăm pe Leon la ceva? Nu. Cu Crow și cu Spike nu am jucat, dar cred că e timpul să jucăm. Ia să încercăm și noi un Gem Grab să vedem care este faza. Foarte fain este Brawl Stars, foarte fain și îmi place că de fiecare dată vin cu ceva nou. Ia să vedem ce putem să facem acum. Ok. Bine că l-avem noi pe 8-bit cu noi, deoarece 8-bit are un damage super. Ia să încerc să stau aici, să dau puțin damage. Iau asta și dau damage. Oh, și iau un 8-bit. Nu prea mai am damage. Viață, perfect. Perfect, este perfect. Mie îmi place la Leon, că eu îl văd pe Leon ca un fel de asasin. Sincer, îl văd ca un fel de asasin. De exemplu, dacă te duci așa prin spate, așa, și pui ultimata și mergi și o văd pe Tara și gata ești. Vedeți? Eu tot timpul l-am văzut pe Leon ca un fel de asasin. Să încercăm acum să nu ne prindă nimeni. Ne încărcăm viața și mergem să mai dăm în ei. Super. Ok, să vedem ce putem să facem. Trebuie să o luăm ușor, ia să vedem dacă pe Tara, dacă o prind, e terminată. Opa, opa, opa. E destul de greu la început când te joci, dar oricum, cred că Leon maxat, cred că este super. Avem 8 cutii, 8 gemuri, o să câștigăm. Bravo că m-ai dus la tine. Ia să vedem. Oh, mersi, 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 chiar apreciez că m-ai dus aici. Nu! Foarte fain match, chiar foarte fain. O să încercăm să mai deschidem 10 cutii și după aceea poate încercăm să ne jucăm și cu alte legendare, dar Leon mi se pare printre cele mai tari. Mie îmi place foarte mult să mă joc și cu Crow, cu Cioara, deși nu l-am mai jucat cu el, doar am dat la try. Cred că în anumite planșe, cred că joacă foarte bine. Mamă ce mi-aș dori un Star Power, deci dacă aș lua un Star Power aș fi foarte, foarte mulțumit. Oricum l-avem pe skin-ul de la Leon, mă gândesc câte boxuri trebuie să deschidem ca să avem un Star Power și până o să-l avem pe toate, vai de mine. Ia să vedem. Avem o grămadă de top în token doubler, ceea ce este super. Haide Star Power. Haide Star Power, fraților. Super. Ok, vedem dacă putem să mai maxăm puțin pe Leon. Perfect. Mai dăm un upgrade. Perfect. Ia să jucăm puțin cu Cioara. N-am prea jucat cu Cioara. Doar am dat-o la Troia. Am zis că dacă încerc, o încerc. Hai să încercăm la video. Vedem ce putem să facem. Oricum, brawl-urile ăștia, în momentul când sunt maxat și cu Star Power, atunci e adevărata lor valoare. Așa, la început, la putere 1, ce pot să facă? Din câte știu, la Cioară are un damage incredibil de mic. Ia uitați ce damage mic are să fiu eu. Dar dă cu poison, ceea ce este fain. Stau aici ca să o vânesc pe... Așa, pe Pam. Dacă mai dă una Pam, mă termină. Și ai tot Cioară. Da, suntem prieteni. Haide. Încerc să iau cutia asta. Nu. Gata, nu mai suntem prieteni, scuze. Ce să am grijă că dacă 8-bit mă prinde, mă termină. Ia să vedem ce putem să facem noi pe aici. Cioara este rapidă. Nu am folosit ultimul niciodată. Nu știu dacă să-l hărățuiesc. 8-bit cu 6, nu cred că e de bună. Mai bine lasă acolo pace. Să stea în fericirea lui. Uite aici am cu un 8-bit. Ui, de mine, cât mi-a luat din viață, fraților. Păi asta bat acolo. Ăsta are 8. Ok, să vedem ce putem să facem dacă mergem puțin mai sus. Uite aici, uite-o pe Pam. Nu prea aș vrea să mă bat cu ea. S-ar putea să mă bată. Ok, avem ultimata, ceea ce e super. Dar ultimata mi se pare că o putem folosi mai mult când suntem... Hai să fugim.
Ultimata cred că o putem folosi mai mult când suntem așa pe fugă sau dacă cumva trebuie să asasinăm pe cineva. Ui, de mine unde s-o băgat ăsta? Unde m-am băgat? Rău, rău, rău. Ăsta are 9. Ai, m-am dus aici, vai de mine. Dar nu m-am băgat bine. Mai sunt 4, din care cred că sunt vreo 3 8-bit și un pam. Ia uite, știu. Nu m-am băgat bine deloc. Du-te, măi, de aici. Eu plec de aici. Nu prea vreau să mă bag cu ăsta. Asta e super tare. Mai bine plec. Uite-și pe pam acolo. Nu! Hai că ne-am surcat destul de bine. 2 8-bit-uri și un pam. Deci destul de greu cu cealaltă. Hai să încercăm puțin să ne jucăm cu cactusul. Mulți dintre voi au spus că cactusul ar fi cel mai bun legendar în momentul de față. Nu știu dacă este adevărat, nu l-am încercat. Ia să vedem cum ne descurcăm. Să vedem cum ne descurcăm și cu Spike. Am înțeles pe voi că ar fi de ce mai fain legendar. Mie sincer mi-a cam plăcut cu Leon. Mi-a cam plăcut mult cu Leon să mă joc. Mi se pare mai ușor de jucat. La Spike mi se pare că trebuie să înveți cum să joci cu el. Opa. Ia uite-și tu. Mamă, ce se întâmplă aici. La Spike mi se pare că trebuie să înveți cum să joci cu el. La Leon e puțin mai ușor. Îmi se iau asta? Ok, dacă tu te-ai pus acolo, poftim. Super, super, super. Ia să mai dau din asta. Perfect. Ajută foarte mult, Frank. Ok, avem 6 gemuri. Ei au 0. Ia să stăm noi aici. Dăm puțin damage. Lupa mela. Opa, opa, opa. Nu! Mi-au luat toate gemurile. Destul de greu de jucat cu el, trebuie să recunosc. Cred că cu brawler ăștia când te joci, cred că mai bine încerci să-i faci cât mai mari, să-i maxezi. Că e foarte greu dacă te joci așa la început. Ia, opa, opa, opa. Ia gemul. Să-l iau eu. Ok, se pare că ei dacă mai au un singur gem o să ne termine. Trebuie să avem mari grijă. Oh, super, super, de ultima ta. Super, câștigăm, gata. Gata, eu plec de aici și câștigăm jocul. Hai, Frankie, nu sta acolo. Vin aici, în tufa de jos. Pare fain de jucat cu Spike, trebuie să recunosc. Dar în același timp este nevoie să fie puțin mai puternic. Mi se pare că e destul de slăbuț. Ah, super, ce ai făcut-o, Frank. Perfect. Cred că o să vreau să mai joc cu Leon, să mai jucăm cu Leon, să mai deschidem și cutiile înainte, deoarece mi se pare mai fain de jucat cu Leon. Mulți dintre voi au spus că este mai fain Spike. Acum nu știu dacă l-aveți și pe Leon, dar mie mi se pare mult mai fain de jucat cu Leon. Ia să deschidem, stai să-l punem pe Brawlers, să-l punem pe Leon. Perfect, uite, punem și skin-ul. De aici luăm niște bănuți. Și să deschidem cutiile, să vedem ce ne pică. Atâta de fain ar fi dacă ne-ar pica un Star Power. Bine, ar fi fain să ne pice mai fain decât Star Power, să ne pice Genie, deoarece nu-l avem, dar orice este bine. Contează. Ia să deschidem tot. Ok, facem roșii de ceva bănuți. Perfect. Haide, Star Power! Perfect. Aș vrea să mai dea puțin la... Asta a fost tot. Bun. Ia să vedem ce putem să facem. Mai au crescut? Momentan nu. Aș putea să-l upgradez pe Spike destul de mult. Și pe ăsta. Deci noi avem... Câți bani avem? Avem 1500. Să vedem dacă avem un brawl la nivelul 8. Să-l facem la nivelul 9. Dar nu prea contează. Aș putea... A, Rosita! Ia uite ce mare s-a făcut Rosita! Ia uitați-vă. Deci și pe Rosita o avem. Acum ne trebuie doar Star Power. Perfect! Ne punem de cât mai mult. Hai să jucăm cu Leon și hai să jucăm la solo. Perfect! Mie mi se pare până acum cel mai fain legendar Leon. Mi se pare că are damage-ul super, ultiul super și cu siguranță sunt planșe, hărți unde se descurcă mult mai bine. Ok, luăm și pe asta să ne asigurăm să nu vină cineva, că dacă vine cineva și ne face, o pățim. Dacă vine un bull, ne termină, dar nu cred că o să găsim noi un bull acum. Pleacă-mă de aici, pam, pam. Pam, te rog frumos, pleacă de aici. Că nu ai damage-ul la fel de mare. Uite, un Leon fără skin. Ia stai puțin. Ia stai, m-a văzut omul ăsta. Așa, gata ești. N-a fost gata deloc. Bun. Am damage mai mare decât el, datorită faptului că am 2 star power în plus.
2 energie în plus. Aș cam vrea să-l prind, unde este? Are ultimata, ceea ce nu-i bine. Dar aș cam vrea să-și o folosească. Sincer, aș cam vrea să folosească ceara. Ok, mai bine mă duc. Nu, nu, nu! Opa. Perfect. Perfect. Nu! Nu, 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 nu! Mai bine plec de aici. Ok, ne scurcăm destul de bine. Mai sunt 4, deci mai este... Mai sunt 2 8-bit, din câte văd eu. Mai este un leon, probabil. Cred că încă supraviețuiește. Și nu știu cine mai este. Uite, leonul ăsta. Bă, leonule, tu ai nivelul... trebuie să fie cineva pe aici, pe undeva. Nu știu pe unde este. Nu știu unde este alt... eu sunt al treilea. Perfect. Prea aș vrea să-mi folosesc ultimata. Adică dacă este nevoie. Ia să vedem ce putem să facem. Perfect, perfect, perfect. Încercăm să ne mai ascundem aici, să luăm asta. Perfect. Acum faza este, nu cred că pot să bat pe 8-bit niciunul dintre ei, dar încerc să mă bucur de viață. Opa, opa. Băteți-vă, băteți-vă, băteți-vă. Am și pe locul întâi că s-au bătut între ei. Da, Leon mi se pare un brawler mult mai fain de jucat decât alții. Nu cred că se descurcă foarte bine în toate planșele, adică la fotbal nu cred că se descurcă foarte bine sau la altele. Să vedem ce mai avem pe aici. Hai să jucăm un Siege, să jucăm un Siege. N-am jucat niciodată un Siege cu Leon, sunt tare curios cum se descurcă. Îmi place foarte, foarte mult ultimata lui, consider că poate să fie foarte utilă. Și îmi place că este un brawler rapid cu damage mare. Chiar cred că înțeleg de ce este legendar. Să luăm asta. Hai că asta o iau. Uite. 8-bit mă face. Mamă, de asta mă enervează 8-bit. 8-bit este super enervant. Și greu de jucat cu el. Foarte greu de jucat cu el. Bine, când stă aproape, ia bătaie de la toți. Așa, perfect. Oricum cred că o să câștigăm datorită faptului că ei sunt mai bătă decât noi. Încă nu m-am obișnuit cu Leon, dar e super fain. Mai iau și un 8-bit. Noi avem un 8-bit. Perfect. Ia să încercăm să dăm niște damage. Ok. Așa, și acum dă-i din greu. Dă-i fără milă. Mamă, nu spune că câștigăm din prima. Nu, n-are cum. Opa, opa. Ia uite 8-bit-ul ăsta ce damage îmi dă. Opa, fugi, fugi, fugi. 15% a mai rămas. Wow, wow. Ia vină tu cu ace. Ia vină cu ace. Să plecăm de aici, să plecăm de aici. Oh! 8-bit mi se pare, după părerea mea, 8-bit aproape că ar trebui să fie un brawl legendar, pentru că are un damage incredibil. Dacă n-ar fi faptul că este încet, efectiv după mine ar fi ca un brawl legendar. Este super puternic. Ai de mine, pamule. Pamule, vină cu ace. Pamela. Nu nimeresc. Bun. Acum o să câștigăm 100%. Nu prea are fază. Super. Mie mi se pare că Leon este așa mai bun în planșe mari, în planșe la care poate să ascunde. Poate la un boss fight ceva, trebuie să-l încercăm. Cred că se descurcă foarte bine. Oricum, sunt foarte, foarte mulțumit. Chiar foarte mulțumit că l-avem. Ne mai trebuie un singur brawler care o să luăm. Oricum, având în vedere că nu este un brawler legendar și este un brawler mistic, nu mai fac atâtea griji. Și o grămadă de star power să le luăm curând. Abia aștept să le luăm. Sincer să fiu, la Rosita nu prea mă interesează, dar un star power pe care îl vreau este acesta, deoarece îmi place să mai mă joc cu Poco, Screech in solo. Bun, dacă mai vreți episoade să facem cu Brawl Stars sau dacă vreți live cu Brawl Stars, scrieți în comentarii, eu sunt Feli și ne vedem data viitoare.